Domnul Mihai Gheorghiu, șeful Departamentului de Relații cu Românii de Pretutindeni, s-a întors din nou în Italia luni 19 noiembrie, de această dată pentru a participa la o serie de întrevederi la Ministerul de Externe italian. Mai multe amănunte în interviul oferit în exclusivitate pentru telejurnalul nostru, Filmatul. În această dimineață ați avut câteva întrevederi cu autoritățile italiene. Care sunt rezultatele acestor întrevederi? Am avut o discuție foarte bună la Ministerul Afacerilor Externe italian cu viceministrul Danieli pe întreaga problematică a relațiilor româno-italiene, cu accent, bineînțeles, pe evoluțiile din ultima vreme privitoare la comunitatea românească din Italia. Am reafirmat dorința comună de a dialoga, de a comunica și de a rezolva problemele împreună. De asemenea, am reafirmat dorința ca cele două guverne să mențină inițiativele pozitive, să mențină cursul proactiv al măsurilor pentru a gestiona în mod lucid și operativ aceste probleme. Am reafirmat de asemenea îngrijorarea guvernului român privitor la anumite reacții xenofobe de respingere a comunității române din Italia și de asemenea și aici există un punct de vedere comun asupra respingerii acestui tip de reacții. Sigur, trebuie să fim conștienți că există anumite probleme, că infracționalitatea e o problemă a societății italiene și a unei mici minorități a comunității române din Italia și că, desigur, toată lumea trebuie să respecte legile, e un lucru absolut important și de la sine înțeles. S-au observat schimbări oricum după intervenția statului român în soluționarea problemelor românilor de aici. În ceea ce privește, în schimb, direcția românilor de pretutindeni, care sunt strategiile care vor fi adoptate în viitor în ceea ce privește românii din peninsulă? Da, Departamentul pentru Relațiile cu Românii de Pretutindeni și-a înscris inițiativele în planul guvernamental. Sunt lucruri care țin de asemenea de nivelul politico-diplomatic, dar și de nivelul unei comunicări extinse a diplomației publice. E foarte important ca italienii să cunoască mai bine România, să cunoască mai bine societatea românească din Italia, comunitatea românească din Italia și în acest sens dorim să sprijinim în continuare comunitatea românească din Italia pentru programe culturale, pentru inițiative educaționale și pentru un tip de acțiune care realmente să apropie România de Italia și să o facă mai bine cunoscută. De asemenea, vom sprijini în continuare procesul de solidarizare a acestei comunități, de organizare a unor întâlniri bianuale cel puțin și premierul Tăriceanu a cerut în mod expres organizarea acelui forum al asociațiilor românești. Sper foarte mult ca la această întâlnire, care se va desfășura probabil în prima perioadă, în primul trimestru al anului viitor, să obținem o conlucrare mai bună a asociațiilor italiene între ele și un proces de comunicare mai activ între ele. Partidul Identitatea Românească organizează marți, 27 noiembrie, la orele 17, în sala de conferință Academiei Române din Roma, dezbaterea pe tema Primul an al României în Uniunea Europeană, viața sociopolitică a românilor comunitari. La dezbatere vor participa ministrul Justiției Clemente Mastella, subsecretarul Ministerului Apărării Marco Verzaschi, subsecretarul Ministerului Economiei și Finanțelor Paolo Cento, exponenți importanți din Partidul Democratic din Forța Italia La Destra, actrița Ramona Bădescu, părintele Constantin Bălăucă din partea Bisericii Ortodoxe, reprezentanții ai sindicatelor și asociațiilor din Lazio. Din Latina va participa Asociația Amicii de la România. Ediția noastră din această săptămână se încheie aici. Vă mulțumim pentru atenție. Pe săptămâna viitoare!